Bună ziua, stimați ascultători! Astăzi vă voi face cel mai simplu tutorial prin care vă voi arăta cum să plătiți taxa de drum pentru Ungaria și anume Vinieta Ungaria. Tot ce aveți de făcut este să intrați pe platforma ksh.ro. Este o platformă foarte ușor de folosit pe care puteți plăti mult mai multe astfel de taxe în cazul în care sunteți plecați la un drum mai lung. După cum puteți vedea, Austria, Slovacia, Slovenia, Ungaria, Bulgaria, Cehia și multe altele. A doua opțiune, după cum puteți observa, este chiar pentru Ungaria. Intrăm pe ea. Selectăm tipul mașinii, selectăm perioada, continuăm, completăm niște date foarte extraordinar de simple, și anume datele mașinii și datele de contact, cât și cele de facturare. Plătim, iar în maxim 3 minute de la confirmarea plății o să primiți pe e-mail vinieta și tot ce mai aveți nevoie pentru a călători în siguranță.